No, bine v-am regăsit la un nou videoclip pe Pets Go aici. Ne-am reîntors după aproape un an, după 10 luni pe acest joculeț. Sunt foarte curios de ce s-a mai întâmplat pe el. N-am mai intrat de foarte mult timp pe el, de 10 luni n-am mai intrat. De atunci nu m-am mai jucat. Câți bani am? 61, mă. Trebuie să cumpăr și eu niște eguri de astea. Mai am și de pe la update-urile trecute eguri. O să le deschidem acum. Dacă tot fac episod, să fac și un episod fain. Că m-am reîntors și eu pe joculețul ăsta. Nu m-am mai jucat de foarte, foarte mult timp. Wow, holy. Finally. Deschid tot. Dacă tot am. Habar n-am ce cu chestia asta. Eguri. Nu știu. Știu că exista o mega poțiune făcută dacă îți dai toate poțiunile. Și vreau să văd dacă mai am. Asta. Lac, Rainbow și parcă Gold. Nu-i așa că așa era? Da. Rol din acesta așa fain. Hai să ne dăm câteva. Ne vom da câteva poțiuni din acestea. Pentru a fi și noi mai șmecheri. Să avem câteva roluri mai bune. Poate ne va da ceva mai bun. Că n-am mai prins de mult timp chestii bune. Cred că e bun. Cred că este bun. Am ceva așa bun? Sunt chiar bune peturile mele. Poate să intru după aceea și pe Pet Simulator 99. Am început să mă joc acel joc pentru că s-a băgat un update foarte șmecher de Halloween, care chiar este destul de fain. Nu m-am mai jucat de mult niciun joc de la de la Big Games, doar că am început să mă joc înapoi jocurile acestea de la Big Game, de la Big Games, pentru că am început să-mi placă. E bun. Dacă aveți peturi bune, să-mi dați și mie, vă rog frumos. Știu că am făcut destul de multe vizualizări, parcă data trecută când am făcut cu acest joculeț, 30 de vizualizări. Foarte huge, unul dintre cele mai bune videouri ale mele. Am văzut că vă place când îmi iau schem. Dar nu prea înțeleg de ce, că mi-am luat și eu un schem și vă place. Vă place că mi-au schem. Ce e asta? Dai peturi și îți dă poțiuni. Nu astea. Și nici astea nu cred. Cred că sunt de la update-uri trecute și nu le-aș băga. Astea le bagă așa. Ostia. Bam. Ostia. Eu înainte vreau să-mi fac indexul. Da, n-am mai apucat eu să-mi fac indexul. Am apucat să fac doar câteva la index. Un pic să-mi și aduc aminte unde vedeam indexul. Nu mai știu. Au băgat asta de trading. Dar unde e Trading Plaza? Unde e Trading Plaza? What? Aici era. Da, nu m-am mai jucat de mult timp, se vede. Dacă strângem 100 de vizualizări, să zic,
Fac face reveal. Dacă nu puteți să vă uitați pe Facebook-ul meu, da, pe Facebook-ul meu, am acolo poze postate și, by the way, mâine mă duc la fotbal și postez de acolo niște poze. Dacă îmi fac și acum așa de multe gemuri cum au ăștia. 1.23, bă, făcut cu tarabă. Vai de capul meu. Ce naibii e chestia asta? Vând ăstea. Cu cât costă unul? Le vând și eu mai scumpe decât sunt. Le vând și eu 10k. 10. Da, 10k. 1k. 10k. Price. 10k. Bam, sper să se vândă. 5.7k. What the hell, bro? 14k. Ce s-au mai scumpit chestiile? Habar n-aveam că sunt așa de scumpe. Cât e un chest? 10k? Și astea cât sunt? Îmi pun așa scrollurile astea. Bam! 100 bucata. Dacă are cineva nevoie de așa ceva. Hai să pun și eu 200 bucata. Habar n-am cât costă, nu știu dacă le dau prea ieftin, prea scump. Astea le pun și eu cu 500. Așa. Nu știu, eu mă descurc mult mai bine pe Pet Simulator 99. Aici mă descurc așa de bine, dar nu contează. Are șansa să ne pice Titanic. Wow. Hai să facem un opening. Am primit un trade. Hai să vedem. Așa. Mamă, vai de capul meu. Nu am ce-i la chat. N-am ce-i da chat. Dacă aveți și voi așa ceva, ziceți-mi, vă rog frumos. Vă rog eu frumos. Îi dau tot ce am. Îl vreau. Îl vreau. Tăhâisă, alelă. Tead. Îi scriu și eu că asta e tot ce am și eu mai bun. Că oricum asta e tot cea mai bună. Dacă acceptă, mamă, zeu. Vai. Velișa. Da, mă gândeam. Așa, hai să deschidem acele minunate eguri. Dar n-are rost, o să le scot. Nu le cumpără nimeni. Hai să ne dăm fruct. Nu merge în plază. Ce e asta? De ce vinde? Ce? De ce există doar 488? What the fuck? În fine, nu mai contează. 1 în 5.000 energie. Ce cu chestia asta cu energie? Așa, ne vom da fructele full, toate fructele pe care le avem. Și vom deschide tot la fel full. Bam. Dau așa tot.
Bag totul la mișto, așa. Nu merge să bag mai multe deodată. Ce din aceste shiny? Unul într-unul, mă! Ia. Ok. Unul într-unul, mă. Mai nimica foarte bun. Dar mai deschidem. Poate ne pică și nouă un huge. Aș avea un mare noroc să-mi pice mie huge. Eu n-am nici măcar un singur huge pe acest joc. Pe Pet Simulator 99 am huge. Doar că pe acest joc nu am. Wow, 94 mă, instant. Păi pot să iau o grămadă de eguri din acestea. Ar trebui să bag autoclickerul. Dar nu am autoclicker. Mă joc de pe telefon, nu mă joc de pe calculator. Așa că ăsta e bugetul, apăs eu. Mama, l-are Monkey. Aici nu ne jucăm. Nu ne jucăm, e și o parte din piesa care o să scot cu Boruto. Le pot cumpăra pe toate? Da. Toate egurile. 110. Hai să vedem. De ce nu ne dă și nouă un huge? Frate, vreau un huge. De ce nu-mi dau un huge? Oricum o să mai rămân după aceea să mai farmez după episod. Pentru că vreau neapărat să farmez la acest event. E prea ușor. Prea easy să fac rost de aceste eguri. Rotting Fox, nimica bun. Ia să văd, ne dă vreun pet bun pe care să-l și folosesc. Poate mi-a dat. Opa, așa. Ui, nu mi-a dat. Sunt foarte slabe. Ia, unul în cât. Poate să pice și Titanic. Da, chiar o să farmez pe acest joc. Nu o să bag bani în el. Ia, ce șansă are huge-ul? Unul într-unul. Păi cum unul într-unul, mă? Uh, 24. Așa, din prima că pot să deschid 24. Altceva. Direct 24. Am. Dar nu știu cum să deschid mereu 24. Holy. Mai am exact 20. Am 22. Mai farmez eu după videoclip. Tura aceasta am vrut să fac un mare opening. Așa că după ce terminăm acest opening încheiem videoclipul pentru că deja are 14 minute.
Și dacă nu ne pică un huge, farmez eu după. Stați liniștiți. Trebuie să pice un huge. Vă asigur că nu o să pice. Vă asigur că nu o să pice. Ia, mi-a dat până acum huge. Nu mi-a dat. Ia să un pic. Oh. Așa, nu a dat un huge. Ultimele 5 bucăți. Da, cam acesta a fost videoclipul. Pa, pa!